nou episod din seria Culboiții. Pentru episodul de astăzi v-am pregătit topul de skin-uri cu care este ascuns pe un server de Survival Games, ca la Lifeboat Survival Games. Aici cu ăsta te ascunzi în pământ, cactus, cărămizi, diamond ore și copac. Arată super realist. Să caut un copac. Și abia dacă se vede ceva. Cactusul. Diamond ore. Și bricks. Am și o ediție specială de stivi făcuți din iron, gold, diamond și preferatul meu, nu știu, sunt obsedat de emeralde. Ăsta este morcovul făcut de mine pentru că încerc să, dacă ar fi venit Dădiță să facem videoclipul de azi, am fi făcut un concurs de construcții pe teme. Și ăsta ar fi fost tema de morcov, ăsta e morcovul făcut de mine și urma să-și facă fiecare câte unul. Cred că o să păstrez skin-ul de smarald. Perfect. Pe YouTube, acesta a fost videoclipul pentru azi. N-am folosit texture pack-ul pentru că am folosit Minecraft-ul și nu Block Launcher. La revedere!